Bună, dragilor! Acesta este canalul meu de YouTube, Iosif Dreghici. Avem aici două surori, Marele Alb. Ia uitați ce mâncă făină. Făină amestecată cu apă. Numai așa mănâncă. Le dăm de 2-3 ori pe zi. Că le-am adus au fost mici. Și ia uitați acum. Ăsta primul e Zamfira. Cheamă Zamfira. Pe aia altă Ioana. E mai mare un pic ca Ioana, ca Zamfira. Vreo 30 de kilograme. Ia uitați. Acesta este canalul meu de YouTube. Peste 2 luni și ceva o să ajungă la cuții, iarăși Ioana tot la fel. În decembrie o să fie amândouă tăiate cu ajutorul Domnului. Zamfira are cam 90 de kilograme, 95, iar cealaltă sperăm că bate la 115 kg, 120 de kg. Vă lăsăm o zi bună!